Muzeul Civilizației Dacice și Romane Deva propune vizitatorilor o nouă categorie de piese în cadrul proiectului intitulat Exponatul Lunii. Este vorba despre 7 figurine miniaturale care redau imaginea unor specii de animale prezente în viața cotidiană a comunităților preistorice stabilite în jurul Măgurii Uroiului, sit arheologic cunoscut și sub numele de Dealul Uroiului sau Muntele de Aur. Acesta se găsește în sud-vestul Transilvaniei, fiind amplasat în area administrativă a județului Hunedoara, pe teritoriul comunei Rapoltu Mare, pe raza localității Uroi. Pentru luna aceasta ne-am decis să oferim publicului spre vizualizare câteva exponate mărunte din colecția de arheologie a muzeului nostru. Mai precis, e vorba de 6 reprezentări de animale confecționate din lut ars, ceramică, datând din prima epocă a fierului, asta însemnând în anii aproximativ 1100-800 înainte de Hristos. Ele au fost descoperite în situl arheologic de la Măgura Uroiului, aparținător de orașul Simeria. De-a lungul a mai multor ani de cercetări arheologice sistematice în așezarea primei epoci a fierului din acel loc. Desigur, cea mai mare parte din piese au fost găsite în gropi. Pe lângă cele expuse, mai sunt și mai multe piese fragmentare, adică anumite părți din reprezentările respective. Și ce se mai poate spune despre ele? Că în epocă reprezentau, pe lângă ilustrarea animalului în sine, și anumite idei și aspecte ale imaginarului antic din acea perioadă. Nu întâmplător au fost alese cele 7 figurine ca exponatul lunii iunie. Mai recent se consideră că rolul figurinelor a fost acela de jucării, făcând parte din jocul copiilor de acum aproape 3 milenii, precizează arheologii dr. Ioan Alexandru Bărbat și dr. Antoniu Tudor Marc în textul de prezentare al pieselor.